Sfânta Evanghelie după Luca, capitolul 13, primele 5 versete, 1007, pagina Sfânta Scriptură. În vremea aceea au venit unii și au istorisit lui Iisus ce se întâmplase unor galileieni, al căror sânge îl amestecase Pilat cu jertfele lor. Credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galileieni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galileieni, pentru că au pățit astfel? Eu vă spun nu. Și dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Sau acei 18 inși peste care a căzut unul din Siloam și a omorât. Credeți că au fost mai păcătoși decât toți ceilalți oameni care locuiau în Ierusalim? Eu vă spun nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Amin. Vă rog să uitați. M-am uitat după ceas, nu aveți ceas. Slavă Domnului, în biserica asta nu este ceas. Să eu am problemă dacă nu este ceas. Așa că vă rog, dați-mi ceas. Da, mulțumesc. Să ne rămâne un sfert să trăzece. Frașilor, vă rog, binecuvântați în numele Domnului. Amin. Câteva lucruri despre ceea ce facem în Oltenia. Până anul trecut, adică până la începutul acestui an, a trebuit să predic de pe scaun 2 ani și jumătate. Greu să fii încă tânăr și să trebuiască să predic de pe scaun. Foarte greu. Însă, a trebuit să trec și prin asta. Însă, la începutul anului s-a întâmplat ceva și anume am hotărât să nu mai stau pe scaun. Eu trebuie duminică să predic cel puțin în 5 locuri. Uneori trebuie să predic în 6 locuri și asta înseamnă că am toată ziua sunt la biserică. Și nu este ușor, chiar dacă este sănătos. Însă am luat hotărârea să nu mai stau jos și să predic în picioare și Dumnezeu a lucrat și nu mai predic pe scaun. Asta este bună pentru mine. Și cred că și pentru frați, fiindcă mi-e mai greu să ascult pe cineva dacă stă pe scaun, nu vorbește. Nu doar atât, în acest an Dumnezeu mi-a dat de lucru cum n-am avut niciodată. Pentru că eu mă plâng dacă n-am. Și mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat foarte mult anul acesta de lucru. M-am plâns în anii în care n-am putut să fac ceea ce mi-am propus, însă Dumnezeu a lucrat. Și anul acesta Dumnezeu a făcut să recuperez ceea ce 2 ani și jumătate n-am reușit să fac. Așa e Dumnezeu, dacă te ține o vreme, acolo în smerenie, El te va forma în acel timp pentru ca să fii mai eficient și să ai mai multă inspirație și mai multă putere în lucrarea pe care o are de făcut. Frații mei, anul acesta am lucrat mult și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că am putut să lucrăm mult. Avem chemare de la Dumnezeu să facem o clădire. Nu este mică. Lucrăm la o cantină pentru oameni săraci. Lucrăm de asemenea la o grădiniță creștină și la tot ceea ce ține de asta. Și înseamnă mult. Zilele trecute, diacon din Baia Neamă mi-a spus așa, soția mea până acum vreo 2 săptămâni s-a rugat pentru tine toată să-ți dea Domnul putere îndoită. Deci de 2 săptămâni încoace nu se mai roagă așa și a început să se roage Domnul să-ți dea putere încreită. E un semn bun pentru că lucrurile au devenit tot mai multe de făcut, s-au aglomerat. Sincer vă spun, a fost mult și frații au văzut că e mult și s-au rugat pentru mine și într-adevăr să lucrez toată ziua
și apoi noaptea să citești și să predici și să faci multe alte lucruri înseamnă să ai puterea de la Dumnezeu. Însă ce am experimentat în timpul acesta, nu m-am spus că n-am cu ce să mă laud. Sunt un păcătos care să nu fie prin har și asta e cel mai mare lucru pe care l-am. Dar dacă te pui la dispoziția lui Dumnezeu și vrei, vezi minuni. Dacă ești indiferent, nu vezi minuni. Dar dacă te dăruiești lui Dumnezeu și spui, Doamne, vreau să fac tot ce sunt și tot ce am, vreau să folosești Tu, atunci încep să vezi minunile lui Dumnezeu. M-am tot întrebat de ce unii din soldații lui David, când scoteau sulița dintr-o singură lovitură, de exemplu, unul din vitejii lui David a omorât 700 de oameni odată, dintr-o singură lovitură. Este imposibil. Nici dacă avea mitraliere. Dar ideea este, dacă te pui la dispoziția lui Dumnezeu, Dumnezeu te folosește în loc la 10. Că s-ar putea ca 10 să nu facă nimic. Și s-ar putea să te folosească în loc la 100. Exact cât este nevoie. Dumnezeu îți va da această putere. Dacă ești indiferent, nu vei trăi minuni. Iar dacă te pui la dispoziția lui Dumnezeu, vei începe să trăiești tu însuți minunea puterii lui Dumnezeu în viața ta. Și vei vedea că ai putere cât 2. Ai putere să lucrezi cât 3 sau cât 10. Pentru că Dumnezeu te folosește și Dumnezeu te putere. Și alții se vor uita la tine și vor fi uimiți de puterea pe care o ai. Dar nu e a ta. E lui Dumnezeu care lucrează în tine. Frați și surori, bun venit la un subiect foarte frumos din Sfânta Scriptură. Dar greu de primit. Pocăință. Uneori cuvintele Domnului Iisus au fost greu de primit. Vă aduceți aminte ce au spus unul din ucenicii Domnului Iisus în Ioan 6,60? Cine poate suferi aceste cuvinte? Uneori cuvintele Domnului Iisus au fost atât de greu de primit de ucenicii Lui, încât nu le-au putut suferi. Nici măcar ucenicii Lui. Și spune Biblia că cei ucenici care n-au suferit cuvintele Domnului Iisus s-au depărtat de El și n-au mai umblat cu Domnul Iisus. S-ar putea, pentru mulți, chiar pentru pocăiți, mesajul pocăinței să nu fie plăcut. Să fie prea aspru. Față în față cu Dumnezeu, să-i spui, Doamne, prea mult îmi cer. Prea mari renunțări aștept de la mine. Prea multă dedicare. Este prea mult, Doamne. În această seară vom vedea, în timpul pe care îl avem, pocăința este altceva. Nu ceea ce ne imaginăm. Nu ceea ce credați. Nu ceea ce diavolul a inspirat în viața oamenilor. Ce pocăința este strigătul dragostei lui Dumnezeu. Domnul Iisus cunoștea aceste două exemple, și anume, unul dintre ele. O parte din oamenii din Galileea au venit să se închine lui Dumnezeu în templu, în Ierusalim, și după rânduiala Vechiului Testament, au făcut cel mai sacru lucru, și anume, s-au dus, au mărturisit păcatele lor asupra mielului, apoi a urmat junghierea mielului, preotul, în timp ce acel om își mărturisea păcatele, colecta sângele, și în timp ce preotul se ducea spre altar ca să pună sângele acolo, au intrat soldații romani în frunte cu Pilat și au omorât pe cei închinători. Oamenii au început să vorbească despre acest dezastru. Nu-i același lucru să mori în templu sau să mori pe străzile Ierusalimului sau să mori la tine în Galileea. Dar să mori lângă altar a fost cumplit. Într-adevăr, a fost un dezastru. Să parcurgi atâta timp, atâta drum, să faci totul și să-ți mai rămână 2 secunde sau 3 secunde până la împlinirea tuturor cerințelor lui Dumnezeu pentru iertare, înseamnă un mare dezastru. Să fii la 2 secunde sau la 5 secunde de iertare. Pentru că iertarea se atribuia doar în momentul în care sângele era pe altar.
Și înainte de a fi pus pe altar, acel sânge al mielului a fost amestecat cu sângele acelui om care se închina lui Dumnezeu. Dezastrul nu este că murim. Dezastrul este că murim nepocăiți. Este cel mai mare dezastru pentru un om. Dar dacă ești pocăit, trebuie să fii nespus de fericit, fiindcă ai un lucru atât de valoros, atât de prețios, încât nu-l realizezi pe deplin. Ești cel mai fericit și cel mai binecuvântat om din lumea asta. Nu sunt mulți pocăiți, sunt puțini. Dar sunt cei mai fericiți și cei mai binecuvântați și cei mai nobili oameni din lumea asta. Este formidabil lucru să fii pocăit. Ești un om special, ești un om extraordinar dacă ești pocăit. Și în această seară vom pleda pentru pocăință, fiindcă este cel mai grozav lucru care poate să ți se întâmple. Pocăința. Citim în Luca 9 că Domnul Iisus se îndrepta spre Ierusalim și îndrepta fața spre Ierusalim. Și în timp ce mergea spre Ierusalim, spre cruce, a ajuns la un moment dat în Ierusalim și oamenii din Ierusalim i-au spus despre acest dezastru care s-a întâmplat în templu. Și apoi a vorbit despre apele Siloamului. Nu mai comentez, este același lucru. Adică să fie la câteva secunde de iertare. Este cel mai mare dezastru. Să fie aproape de Împărăția lui Dumnezeu și de acolo să cazi în adâncul iadului. Da, e cel mai groznic lucru. Ce poate fi mai rău decât asta? Să fie atât de aproape de mântuire, de iertare și totul să le pierzi. Nu poate fi nimic mai rău decât asta. Domnul Iisus se îndrepta spre cruce și în timp ce se îndrepta spre cruce, a spus aceste cuvinte și le-a repetat: dacă nu vă pocăiți, veți pieri. Și veți pieri la fel. Adică, neiertați. Nu contează cât de aproape ești de pocăință. Nu contează dacă mai ai un pas, dacă nu l-ai făcut. Vei pieri. Vei fi un nefericit etern. Nu contează cât e de scurtă distanța. Dacă n-ai rezolvat acest lucru, dacă nu te-ai pocăit, pieri. Cine ne-a spus aceste cuvinte? Cel care ne iubește. Amin. Cel care ne iubește. Dragul meu, nu privi pocăința ca pe un lucru greu de primit. Pentru că pocăința a fost transmisă de Prințul lui Dumnezeu. De Fiul lui Dumnezeu. Vă reamintesc 1 Samuel, capitolul 18. 1 Samuel, capitolul 18. De la versetul 1. David sfârșise de vorbit cu Saul și de mult sufletul lui Ionatan s-a lipit de sufletul lui David și Ionatan l-a iubit ca pe sufletul lui. 3. Ionatan a făcut legământ cu David pentru că îl iubea ca pe sufletul lui. A scos mantaua pe care o purta ca să o dea lui David și a dat hainele sale, chiar sabia, arcul și încingătoarea lui. Un prinț își dă haina jos și o dă unui cioban. Și nu se oprește la asta. Ia cingătoarea, ia sabia, ia arcul și le dă acelui cioban, acelui ciobănel, ciobănaș. De ce face lucrul acesta prințul Ionatan? Pentru că îl iubea pe David ca pe sufletul lui. Dragul meu, există un prinț mai mare decât David. Există un prinț mai mare decât Ionatan. Există un păstor care își dă viață și care și-a dat viață. Gândește-te că Prințul lui Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, a coborât din cer. A dat jos haina lui glorioasă și și-a adăugat la divinitate umanitate. Și a fost văzut om. Dincolo de umanitate, era divinitate care nu se vedea. De ce a făcut lucrul acesta? Pentru că ne iubește. Mergând spre cruce să moară pentru noi, mi-a spus aceste cuvinte: dacă nu vă pocăiți, veți pieri. Adică nu veți avea parte de sângele jertfei. Nu veți avea parte de planul lui Dumnezeu, de mântuirea lui Dumnezeu, de harul lui Dumnezeu. Și Efeseni spune că
dragostea cu care ne iubește Domnul Iisus este o dragoste care nu poate fi pricepută, nu poate fi experimentată. Este prea mare. Este incomensurabilă, este nemărginită. Cu această dragoste ne iubește Fiul lui Dumnezeu, Prințul lui Dumnezeu pe noi. Și când ne vorbește, pocăiți-vă ca să nu pieriți. Ne spune pentru că ne iubește cu o dragoste dincolo de dragostea omului. Este dragostea lui Dumnezeu, este nemărginit de mare. Și în această iubire a Lui, mergând spre Golgota, ne-a spus pocăiți-vă ca să nu pieriți. Pocăința este, de fapt, mesajul iubirii lui Dumnezeu pentru noi. E adevărat că diavolul a făcut ca acest mesaj să fie greu de primit de către oameni, chiar de către pocăiți. Și pocăiții de multe ori au rușine să recunoască că sunt pocăiți. De multe ori ne este rușine să mergem să ducem mesajul pocăinței la oameni. Știți de ce? Pentru că pocăința este mesajul iubirii lui Dumnezeu. Și diavolul nu vrea ca să transmitem acest mesaj oamenilor. Să nu-ți fie rușine că ești pocăit. Să nu-ți fie rușine să spui la alții să se pocăiască. Da, aceasta este Evanghelia lui Dumnezeu și nu este alta. Nu ne este rușine de ea. O iubim. Pentru că pocăință înseamnă să fii purtat de Duhul lui Dumnezeu pe o cale specială, prin locuri speciale, pentru a fi format într-un mod special, pentru a deveni un om potrivit pentru cer. Nu pentru lume și nu pentru pământ, ci chiar pentru cerul. Este extraordinar să fii pocăit. Ești nobil, ești un om sfânt. Ești un om transformat de Duhul lui Dumnezeu, format de Duhul lui Dumnezeu, trecut de Duhul lui Dumnezeu, prin atâtea locuri, prin atâtea experiențe, pentru a fi un om special al lui Dumnezeu. Așa că e o onoare dacă ești pocăit. Este o mare onoare să știi că ești un om extraordinar dacă ești pocăit. De aceea diavolul urăște pocăința. O disprețuiește, pentru că este un lucru formidabil de valoros. Și tot ce este extrem de valoros, diavolul murdărește și urăște și disprețuiește. Și spune Biblia că acest prinț Ionatan, după ce și-a arătat dragostea față de acel ciopănaș, David, și l-a iubit ca pe sufletul lui și i-a dat acele daruri, a făcut un legământ cu el și a zis: am să te iubesc totdeauna, cu toată inima mea. Și dacă va fi vreun pericol asupra vieții tale, am să te avertizez. Și au gândit ei un cod de avertizare. Vă aduceți aminte de codul acela prin săgeți? Să transmită, să trimită săgeți într-o anumită direcție și în timp ce le trimite să spună un anumit mesaj, numai cei doi știau asta. Și în dragostea lui Ionatan, a prințului, pentru ciobănașul David, atunci când a fost viața lui David în pericol, a trimis acel mesaj prin săgeți. Dragul meu, de multe ori Dumnezeu îți trimite mesaje prin săgeți. S-ar putea să te împotrivești, s-ar putea să te răzvrătești, s-ar putea chiar să-L urăști pe Dumnezeu. Dar Dumnezeu trimite acele mesaje tocmai pentru că te iubește. Sunt săgeți care pot veni în viața noastră, sunt dureri, sunt nefericiri, sunt nerealizări, sunt indispoziții sau sunt chiar falimente. S-ar putea ca să vină în viața ta aceste lucruri. Sunt săgețile lui Dumnezeu, prin care El de fapt îți spune: te iubesc. Te avertizez. Pocăiește-te, întoarce-te la mine. Câteva gânduri despre ce înseamnă pocăința. Dragii mei, pocăința este extrem de vastă, extrem de profundă, extraordinar de frumoasă, extraordinar de interesantă. Timp de aproape un an de zile am studiat la Paia de Rată despre pocăință și n-am iubit niciodată mai mult pocăința ca acum. Sunt entuziasmat și sunt impresionat de frumusețea pocăinței. Este fantastic, este extraordinar să fii pocăit. Pocăința înseamnă să fii purtat de Duhul lui Dumnezeu prin 6, să zicem, le-am spus așa, săli de tratament. Vă aduceți aminte că Domnul Iisus la un moment dat spunea:
nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Nu cei neprihăniți trebuie să se pocăiască, ci cei păcătoși. Domnul Iisus a făcut o paralelă între boală și nevoia de pocăință. În momentul în care ești bolnav, ai nevoie de doctor. În momentul în care ești păcătos, ai nevoie de doctor. Păcatul este boala sufletului. Și păcatul este o boală care ne-a invadat. Fiecare parte spirituală a ființei noastre este invadată de păcat. Păcatul este cel mai mare rău din univers. Apostolul Pavel, când descrie păcatul, spune: păcatul este nespus de păcătos. Așa spune în limba greacă. Este un rău formidabil de mare, inimaginabil de mare, uriaș, colosal. Și acest păcat ne-a invadat. În momentul în care ai de tratat o boală profundă care a invadat un trup, trebuie să vii cu tratamente puternice care să biruiască, să învingă acea boală. Dragii mei, ne-a pătruns păcatul, ne-a distrus păcatul, ne-a invadat, ne-a umplut, ne-a transformat, ne-a distrus chipul lui Dumnezeu care era în nou. Ne-a devalorizat ființa. Și a venit Domnul Iisus Hristos și a spus: pocăiți-vă ca să nu pieriți. A te pocăi înseamnă a fi supus prin Duhul lui Dumnezeu unui tratament. Unui tratament special prin care Duhul lui Dumnezeu te schimbă, te transformă. Scoate din noi toată spurcăciunea, toată murdăria, toată scârba păcatului, tot răul păcatului. Îl scoate afară, îl extrage din noi. Pocăința nu este un tratament simplu pentru oameni care nu fac nimic. Ca să te pocăiești, va trebui să te dăruiești lui Dumnezeu cu tot ce ești. Va trebui să lupți pentru pocăință. Va trebui să te dedici pentru pocăință. Va trebui să vrei cu toată inima ta să fii pocăit. Și atunci vei fi pocăit. Foarte pe scurt, cele 6 săli de tratament prin care ne conduce Duhul lui Dumnezeu. Prima sală este căpătarea vederii. Dacă Duhul lui Dumnezeu nu îți deschide ochii, nu vezi. Poți să citești în Biblie, să o cunoști, dar să nu vezi. Ai nevoie de vedere. Și Apostolul Pavel descrie în bisericii din Corint lucrarea de iluminare pe care o face Duhul Sfânt. El spune așa: lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, acum le vede. Nu este vorba de cer. Nu. Este vorba de descoperirea pe care Dumnezeu ne-o dă în Scriptură, prin Duhul Sfânt. Lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, acum le vede. Lucruri pe care urechea nu le-a auzit, acum le aude. Lucruri care la mintea omului nu s-au suit niciodată, acum le înțelegi. Acum le gândești, acum le simți. Acum le vezi. Acum sunt ale tale, pentru că Duhul lui Dumnezeu a venit și a făcut lucrarea aceasta de iluminare. Vezi, auzi, simți. În momentul în care Duhul lui Dumnezeu te duce în acest proces al pocăinței, primul loc unde te duce este în acest loc al iluminării, acolo unde ochii ți se deschid și vezi. Da, vezi. Vezi ceea ce n-ai văzut niciodată. Vezi planurile lui Dumnezeu de mântuire. Vezi cât e de urât păcatul. Vezi cât e de rău păcatul. Vezi cât e de scârbos păcatul. Vezi jertfa Domnului Iisus Hristos. Vezi cât e de sfânt Domnul. Vezi cât e de bun. Vezi cât e de minunat. Abia atunci înțelegi cât e de bogat harul lui Dumnezeu. Abia atunci înțelegi câtă valoare are sângele Domnului Iisus. Ce preț extraordinar este în sângele Domnului Iisus Hristos. Abia atunci înțelegi cât de mare și minunat este Marele nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos și toate celelalte valori ale lui Dumnezeu. Abia atunci le realizezi, abia atunci le vezi, abia atunci le simți. Apoi al doilea loc unde ne poartă Duhul lui Dumnezeu atunci când ne pocăim, atunci când El ne transformă, când ne duce pe calea aceasta a pocăinței. După ce ne deschide ochii să vedem, ne deschide ochii să plângem. Și vorbim aici de întristare. Scrie Corintenilor prin Duhul lui Dumnezeu, Apostolul Pavel scrie în 2 Corinteni, în capitolul 7, versetul 9. Mă bucur nu pentru că ați fost întristați, ci pentru că întristarea voastră v-a adus la metanoia, adică la pocăință,
căci ați fost întristați după voia lui Dumnezeu. Sau în limba greacă spune așa, căci ați fost întristați conform cu Evlavia. Sunt multe întristări. Noi suferim din cauza lipsei de înțelepciune, datorită deciziilor greșite, suferim datorită încăpățânării noastre, suferim datorită răzvrătirii noastre, suferim datorită faptului că facem păcate, facem greșeli, dar există o suferință numită suferință conform cu Evlavia. Și această suferință ne duce la pocăință. Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, aduce în viața noastră această suferință. Și zice Biblia, niciodată nu-ți pare rău de ea. Îți pare rău că îmbătrânești. Nu, îți pare rău că îmbătrânești. Dar te uiți în urmă și zici, îmbătrânesc că mi-am mâncat nervii problema aia, prostia aia, neînțelepciunea aia, hotărârea aia, pe care n-am luat-o în înțelepciunea minții și multe alte rele și păcate pe care le-am făcut. Am îmbătrânit din cauza lor. Îmi pare rău, da, așa este. Dar niciodată nu-ți va părea rău că ai trecut prin suferințele acelea care au fost potrivite cu Evlavia, care au fost conform cu Evlavia, care te-au dus la pocăință. Pentru că trecând prin acele suferințe, ajungi să te pocăiești. Și niciun om nu va regreta că e pocăit. Biblia spune asta. Niciodată nu vei regreta că ai fost pocăit, așa? Ai regretat vreodată că ai fost pocăit într-o ocazie? Niciodată. Întotdeauna am regretat când n-am fost. Biblia spune că nu există regret pentru pocăință. Există doar fericire, există doar bucurie. Pocăința, într-adevăr, este de cele mai frumoase lucruri. Este de cele mai frumoase experiențe, cele mai mari bogății. Da, pocăința. Dar această suferință uneori este foarte mare, depinde de material, depinde de pământ. Da. Pentru că dacă pământul nu-i bun, trebuie folosite instrumente mai puternice, nu? Pentru a face acel pământ roditor. Citesc din Zaharia, capitolul 12, versetul 10. Atunci voi turna peste casa lui David și peste locuitorii Ierusalimului Duhul Harului, spune în limba ebraică, și al rugăciunii, și își vor întoarce privirile spre mine pe care l-au străpuns. Îl vor plânge cum plânge cineva pe singurul fiu și îl vor plânge amarnic cum plânge cineva pe întâiul născut. În ziua aceea va fi jale mare în Ierusalim, ca jalea din Hadadrimon în Valea Megidonului. Asociată cu pocăința este suferința, este plânsul. Și observați aici, plânsul pentru întâi născut. Plânsul pentru cel mai iubit. Pentru cel mai drag. Ai avut un singur copil la murit. Și Biblia compară suferința și durerea și lacrimile în pocăință cu durerea pentru pierderea celui mai iubit fiu sau pentru cea mai iubită fiică sau pentru pierderea pentru cel mai drag pe care l-ai avut. Și mai mult, Biblia merge până acolo și spune suferința pe care o aduce Duhul lui Dumnezeu în pocăință este comparabilă cu jalea din Hadadrimon, din Valea Megidonului. Sunt multe lucruri de spus despre asta. Cea mai mare jale pe care a avut-o poporul Israel a fost când a murit Iosia. Biblia spune că n-a fost niciun pocăit mai mare în toată istoria poporului Israel ca Iosia. De la 18 ani s-a pocăit și pocăința lui a fost atât de mare și atât de influentă asupra poporului lui Dumnezeu. Încât spune Biblia că pe nimeni n-au plâns și n-a fost niciodată atâta suferință și atâta jale în toată istoria poporului lui Dumnezeu cât a fost pentru acest împărat. Și a rămas ca referință această jale în istoria poporului lui Dumnezeu. Și Dumnezeu spune, când voi trimite Duhul Harului, Duhul pocăinței peste voi, veți plânge așa cum plângeți pe cel mai iubit fiu al vostru care a murit. Și veți plânge și veți avea jale. O jale de referință, o jale care depășește orice altă jale, orice altă durere pe care ați avut-o mai înainte. Să știi că atunci când te pocăiești, Duhul lui Dumnezeu poate să-ți aducă o durere și o jale pe care nu ai avut-o niciodată. Te trece prin dureri mari. V-am spus că pocăința nu este un proces simplu și nu oricine se supune pocăinței.
Atâția oameni refuză pocăința. Dar dacă admiți să te pocăiești, dacă te hotărăști să te pocăiești, atunci Duhul lui Dumnezeu te va trece prin acest proces. Nu va fi ușor, dar nu-ți va părea niciodată rău. Niciodată nu-ți va părea rău. Din contră, vei excela în bucurie. Vei fi umplut de bucurie. Vei jubila de fericire. Pentru că pocăința aduce niște lucruri extraordinare. Al treilea loc pe unde ne poartă Duhul lui Dumnezeu atunci când ne pocăim, după ce trecem prin prima sală de tratament, și anume sala unde căpătăm vedere, după ce intrăm în a doua, și anume suntem în sala lacrimilor, în sala plângerii, la zidul plângerii, după ce ni se deschide izvorul de lacrimi, Duhul lui Dumnezeu ne poartă mai departe, și anume ajungem în sala mărturisirii păcatelor. Este așa de frumos să fii purtat de Duhul lui Dumnezeu spre mărturisire. Mărturisirea aceasta curge liber, așa cum curge un izvor. Nu trebuie să-i faci nimic, nu trebuie să pompezi apa, nu trebuie să forțezi acea apă ca să iasă. Curge liber. E așa de frumos să trăiești propria ta pocăință și e așa de încurajator să trăiești pocăința altora. Să-i vezi pe oameni prin Duhul lui Dumnezeu purtați prin această sală a mărturisirii și fără să-i înveți să se roage, încep oamenii să mărturisească păcatele. Nu mărturisesc păcatul la general, am păcătuit. Încep să mărturisească păcatele exact cum au fost făcute, în cadrul în care au fost făcute. Încep să mărturisească vinovăția, grozăvia păcatului, urăciunea păcatului, scârba păcatului. Încep să mărturisească răul păcatului. Spun lui Dumnezeu că Dumnezeu are dreptate dacă îi pedepsește pentru ceea ce au făcut. Și în această mărturisire, oamenii care se pocăiesc sunt în umilință, sunt în zdrobirea inimii, sunt în această stare de smerenie totală. Asta se produce sub puterea Duhului lui Dumnezeu. Nimeni nu trebuie să te forțeze să mărturisești. Este o curgere liberă a mărturisirii. Este o deschidere a gurii, a limbii. Ți se deschide limba și începi să vorbești cum n-ai vorbit niciodată. Asta e acea limbă nouă despre care vorbește Scriptura. Și pe care unii o disprețuiesc și o neglijează și umblă după alte vorbiri. Duhul lui Dumnezeu te va conduce tocmai spre o astfel de limbă, spre o astfel de vorbire. Vorbirea aceasta a dreptății, vorbirea aceasta a spune lucruri pe nume, a recunoaște cine ești, a recunoaște cine este Dumnezeu, a recunoaște justiția lui Dumnezeu. Da, asta e limba nouă spre care Duhul lui Dumnezeu te duce. Apoi urmează a patra sală în care Duhul lui Dumnezeu ne conduce, și anume suntem purtați spre sala rușinii. Duhul lui Dumnezeu ne conduce la rușine. Mi-aduc aminte de ceea ce spunea Ieremia prin Duhul lui Dumnezeu, Ieremia 6:15. Sunt dați de rușine că săvârșesc cu râciuni și totuși nu roșesc și nu știu de rușine. În limba ebraică este de fapt o interogație. Auziți cum sună? Unde este rușinea lor când săvârșesc cu râciuni? Înainte de a te pocăi, faci păcate și nu ți-e rușine să le faci. Poate te lauzi cu ele. Poate vrei să ieși în evidență și să te declari un erou. Așa te-ai văzut înainte de pocăință. Acum, îți este rușinea de ceea ce ești, de ceea ce ai făcut. Porți acea rușine a păcatului. Acest stigmat. Nu mai ești cu capul pe sus. Nu mai ești entuziasmat de ceea ce ai făcut. Nu mai ești mândru de propriile tale puteri și de propriul tău curaj și îndrăzneală. Ți este rușine de ceea ce ai fost, de felul în care te-ai îmbrăcat, de felul în care ai vorbit, de felul în care ai gândit, de felul în care ai acționat, de faptele pe care le-ai făcut. Ți-e rușine de lăuntrul tău, de mintea ta, de inima ta. Ți-e rușine. Este acest sentiment de penibilitate pe care îl ai, de sfială față de propria ființă, față de ceea ce este înăuntrul tău. Este rușine.
Apoi Duhul lui Dumnezeu ne conduce spre o altă sală, și anume sala urii împotriva păcatului. Duhul lui Dumnezeu ne încarcă cu ură împotriva păcatului. Dumnezeu urăște păcatul. Fraților, orice păcat îl are în spate și în origine pe diavol. Păcatul este de origine demonică, satanică. Și Ezechiel 28 ne explică cum a apărut păcatul. La un moment dat, îngerul de lumină, care era pe atunci diavolul, după aceea, în urma păcatului, a devenit diavol. Îngerul de lumină, la un moment dat, spune Ezechiel 28, s-a gândit așa: n-ar putea să fie și el Dumnezeu, n-ar putea să fie și el pe tronul lui Dumnezeu, ar vrea să fie acolo. Și spune un lucru cu tremurător în limba ebraică, este așa de clar evidențiat, și spune așa că acest înger de lumină și-a atribuit inimă de Dumnezeu. În momentul acela a început păcatul în lume. Imaginați-vă, o ființă finită și-a atribuit valoare infinită. O ființă mărginită și-a atribuit glorie nemărginită. Dragii mei, aici a început păcatul. Aici a început păcatul. Și atunci când păcătuim, noi de fapt ne avem originea în acțiunile noastre, în gândirea noastră, în diavolul. Duhul lui Dumnezeu, când te poartă în pocăință, te poartă în această sală a urii împotriva păcatului. Ești încărcat cu ură împotriva păcatului. Și începi să ai dușmanie față de păcat. Ești dușman al păcatului. Nu mai suferi. Ești declarat ca și vrăjmaș al păcatului de orice fel. Te declar. Și în noi, dacă ne pocăim, există această împotrivire permanentă împotriva păcatului. Și în această încărcare cu ură mai vine ceva. Nu este doar o atitudine sau doar o luptă continuă. Când urăști, ești plin de scârbă. Și Duhul lui Dumnezeu ne încarcă cu scârbă împotriva păcatului. Vă-ți aminte ce spunea Ezechiel? Capitolul 20, capitolul 36 și în alte capitole din Ezechiel. Vă veți aduce aminte de faptele voastre și vă va fi scârbă de voi înșivă. Purtați de Duhul lui Dumnezeu prin acest proces formidabil, extraordinar al pocăinței, ești încărcat cu scârbă față de ceea ce ai fost. Față de mintea ce ai avut-o, față de inima ce ai avut-o, față de poptele care le-ai avut. Îți este scârbă de tine însuți. Dar scârbă. Îmi vrea să spun, dacă evităm una din aceste locuri sau camere de tratament sau stări de tratament, dacă le evităm, nu ne vindecăm. Știți de ce astăzi suntem vindecați complet de anumite păcate? De exemplu, nu mai bem deloc, nu mai fumăm deloc, nu mai înjurăm deloc sau nu mai mințim deloc. Dar s-ar putea să facem alte păcate. Știți de ce? Pentru că am acceptat lucrarea Duhului lui Dumnezeu în anumite domenii. Complet. Până la capăt. Iar în altele, nu. Pentru că ne-a plăcut păcatul. Pentru că încă l-am simpatizat. Pentru că încă l-am vrut. Și n-am avut acea atitudine în care să venim înaintea lui Dumnezeu să spunem: Doamne, pocăiește-mă de acest păcat. Scapă-mă de acest păcat. Te rog, mă robește, mă chinuie, îmi distruge viața, îmi distruge sufletul. Îți dezonorează numele. Din cauza că n-am acceptat acest lucru. Am împiedicat lucrarea lui Dumnezeu și a Duhului Sfânt în viața noastră. Și am stins lucrarea Duhului Sfânt în pocăință, în acele domenii, în acele locuri. Suntem atât de frumoși în acele domenii unde Duhul lui Dumnezeu ne-a pocăit. Nu-i așa? Așa este? E atât de frumos să te uiți înăuntru tău și să vezi câtă sfințire a realizat Duhul lui Dumnezeu acolo. Câtă frumusețe a dus Duhul lui Dumnezeu acolo. E o splendoare să te uiți înăuntru tău și să vezi lucrarea aceasta de pocăință. Este fantastic de frumos. E așa de urât să te uiți în acele domenii unde ai spus Duhului lui Dumnezeu: nu vreau. Și în final, Duhul lui Dumnezeu, frați și surori, ne conduce în a șasea sală, și anume locul unde
ne eliberează, ne scapă pentru totdeauna de păcat. Locul unde ne rupem de păcat, ajungem la acel moment în care nu mai putem să vedem păcatul, în care nu-L mai iubim, în care L-am denunțat, în care mi-am încărcat de scârbă și de ură, de dușmănie împotriva păcatului. Nu-L mai vrem, nici să-L vedem, nici să-L auzim, nici să treacă prin înaintea noastră. Nu mai vrem de fel. Și ajungem să-L părăsim pentru totdeauna. E atât de frumos să fii pocăit. Dragul meu suflet, să știi că a fi pocăit este mai înălțător decât a fi înger. Pentru că niciun înger n-a trecut și n-a cunoscut și n-a fost îmbogățit de atâta har. Decât har a fost îmbogățit omul care se pocăiește. Ai fost spălat prin pocăință de sângele Domnului Iisus Hristos. Ești îmbogățit prin acest sânge. Ești transformat prin Dumnezeu Duhul Sfânt. Ți s-a atribuit har. Ești o ființă remarcabilă, extraordinară. Ești extrem de prețios, extrem de valoros. Vă aduceți aminte ce spune Psalmul 56 la un moment dat? Că Dumnezeu colectează, ține, reține, înregistrează, le adună la El toate lacrimile pocăinței noastre. Toată jertfa mea, toată lupta mea, tot postul meu, toată energia mea, tot ce am consumat pentru pocăința mea este fantastic de prețios înaintea lui Dumnezeu. Pentru că pocăința este un lucru gigantic, frați și surori. Să nu ne fie rușine să ne pocăim. Să nu ne fie rușine că suntem pocăiți. Este o mare onoare să fii pocăit. Este un om de mare valoare. Este o frumusețe să fii pocăit. Bucură-te dacă ești. Iar dacă nu ești, grăbește-te. Adu-ți aminte de mesajul Domnului Iisus. Mergând spre cruce, a spus: dacă nu vă pocăiți, vă scrie. Dacă îți iubești copilul, poți să nu-l avertizezi? Dacă înaintea lui stă un pericol, poți să taci? Așa e că nu poți. Pentru că iubești. Și atunci vii și spui: dragul meu, e un pericol. Tu vei pieri dacă faci lucrul acesta. Gândiți-vă că cel care ne-a avertizat este cel care ne iubește cu o dragoste așa de mare încât nu poate fi pricepută. Încredere în mesajul lui Dumnezeu. Primește aceste cuvinte. Deschide-ți inima. Chiar dacă pentru firea ta este greu, chiar dacă te simți jignit. Într-adevăr, omul se simte jignit în fața adevărului. Pentru că e păcătos. Omul se simte jignit în fața Evangheliei mântuitoare. Pentru că este rău omul. Dar, dragul meu, nu rămâne la jignire. Acceptă acest mesaj. Primește-l în inima ta. Crede și fii mântuit. Pocăiții vor merge în cer. Numai prin pocăință îți dai seama cât e de mare harul. Numai prin pocăință poți prețui iubirea lui Dumnezeu. Numai prin pocăință ai parte și ești potrivit pentru Fiul lui Dumnezeu. Fiindcă El a venit să moară pentru cei pierduți. Și dacă te simți în această seară pierdut, și dacă ești pierdut, și dacă nu l-ai pe Domnul Iisus Hristos, ești potrivit pentru El. Spune-i să te mântuiască. Spune-i că vrei să te pocăiești. Spune-i că vrei să crezi în El. Spune-i că vrei să fii al Lui. Primește mesajul iubirii lui Dumnezeu. Și fii mântuit. Amin. Amin.